Mbappé știe că în conturile sale sunt deja peste 20 de milioane de euro. Neymar a câștigat aproximativ 300 de milioane de euro. Messi s-a apropiat de o avere de 850 de milioane de euro. Iar Cristiano Ronaldo a devenit primul fotbalist din istorie care s-a apropiat de pragul de 1 miliard de euro. Dar cel mai interesant este că există un fotbalist mai bogat decât toți. Mai mult, majoritatea fanilor nici măcar nu știu cine este. Nu este considerat cea mai mare legendă a fotbalului modern. Nu a câștigat atâtea baloane de aur ca Messi sau Ronaldo, iar numele lui nu apare zilnic în presă. Averea lui este atât de mare încât pare ireală în comparație cu a celorlalte staruri. Se spune că averea sa nu se mai măsoară în sute de milioane, ci la un nivel complet diferit. Și mai surprinzător este că fotbalul nu este principala sa sursă de venit. Spre deosebire de celelalte superstaruri, care și-au construit averea din salarii și reclame, povestea lui este complet diferită. Dar cine este acest fotbalist misterios care îi depășește pe toți la capitolul avere?